Asculți Bucuria Schimbării la Radio Terranova. Pași spre cunoaștere. Bine te-am găsit! Sunt Valentina Iacob, consilier în bunăstare și astăzi, în cadrul emisiunii Bucuria Schimbării de la Radio Terranova, te invit să fii prezentă cu toată ființa ta, fiindcă subiectul discuției îți va deschide noi uși spre a accesa bucuria adevărată, cea care te aduce mai aproape de ceea ce înseamnă comuniunea și co-crearea alături de Dumnezeu, divinitate sau cum îi spui. Tema emisiunii este una foarte profundă și cine ne poate vorbi mai frumos și mai înălțător decât un om binecuvântat să îndrume mai multe suflete să-și găsească pacea și armonia interioară. Este vorba despre preot capelan dr. Emanuel Ioan Cășvean din Cluj-Napoca, preot militar al Regimentului 50 Rachete Antiaeriene Andrei Mureșianu. O persoană dragă care a adus o contribuție semnificativă în viața mea, dar și în viața altor oameni. A fost colaborator al postului de radio Renașterea din Cluj, unde a realizat emisiunea Becurile culturale ale cetății moderne, cunoașterea vastă pe care o deține și implicarea lui în universul oamenilor de cultură îl provoacă mereu să acceseze schimbarea și să inspire și pe alții să o facă. Și fiindcă este în fața mea, am așa o emoție, cred că n-am mai trăit emoția asta de foarte, foarte mult timp. Chiar îmi vine așa să îmi dau lacrimile de bucurie, fiindcă am avut ocazia și am ocazia să îl am alături în călătoria mea către interiorul meu și m-a călăuzit cu sfaturi foarte prețioase de-a lungul anilor de când sunt în Cluj. Mulțumesc că ați acceptat invitația, părinte, și mă bucur tare mult să avem o discuție astăzi pe o temă extraordinar de profundă, cea a iertării. Îți mulțumesc și eu, Valentina, pentru invitație la proiectul tău și la postul dumneavoastră de radio. Despre iertare se vorbește foarte des și cu toate acestea sunt foarte multe persoane care spun, dar eu nu pot să iert. Cum priviți din partea asta duhovnicească, nu pot să iert? Aș face o completare, faimosul te iert, dar nu te uit. Asta în cazul în care mai putem ierta. Singur, dacă ar fi să facem un atac al acestei teme atât de interesante și mereu actuale pentru viața noastră, aș pleca nu doar din considerente pur teologice, dar și din considerente firești, umane, sensibile, spirituale, de la povestea pe care Iisus ne oferă nouă, tuturor, lumii întregi, culturii umane, în rugăciunea Tatăl nostru, nu, unde punctează și ne iartă nouă, precum și noi iertăm. Deja se introduce tema centrală a iertării. Sigur că ea este o temă predilectă în toate cărțile revelate, indiferent de religie, indiferent de cultură și de structură. Iertarea e foarte importantă pentru că ea ne scoate din această iluzie a egoismului, în primul rând. Dar e și mai interesant faptul că Iisus ne provoacă să fim iertați după măsura în care și noi iertăm. Și atunci noi devenim foarte importanți în actul acesta, în a ataca iertarea. E interesant că termenul iertare vine din latinescul libertare, care înseamnă a-ți elimina vina, a te libera de pedeapsă. Și inclusiv, vezi, analiza etimologică, tehnică a cuvântului ne oferă atâtea direcții pe care le putem ataca atunci când medităm la ideea aceasta a iertării. O altă zonă foarte interesantă în Scriptură este prezentă în momentul în care Iisus spune de câte ori trebuie să iertăm. Petru vine și le întreabă, pentru că Petru e tributar unei tradiții iudaice. Spunea că de 3 ori trebuie să ierți. Și Iisus zice, nu de 3 ori, nici de 7, nici de 10, ci de 70 de ori câte 7. Sigur, nu se referă la calculul matematic, ci se referă la acest neîncetat al iertării care face parte din planul lui Dumnezeu și din ceea ce înseamnă, de fapt, în esență, ideea asta foarte profundă a iertării. Înainte de a te lăsa pe tine să conduci discuția noastră, e interesant să înțelegem experiența iertării pentru noi. Ce înseamnă iertarea? Pentru că iertarea nu ține neapărat de o zonă a sentimentului, de o zonă a sensibilului, ci ține de firescul lucrurilor. Și nu poți să
exorcizezi, nu? Să faci exercițiile astea spirituale ale bunătății lui Dumnezeu cu o inimă împietrită. De asta trebuie mereu să avem conștiința asta că fără iertare intrăm într-o zonă periculoasă, minată a răzbunării. Ori sigur că răzbunarea, așa cum spuneai înainte de a începe emisia, ne consumă toată energia și ne aduce acest deficit de iertare pe care îl are lumea din care facem parte. Și totuși am început și spuneați foarte frumos de rugăciunea Tatăl nostru. Sunt multe persoane care nu sunt conștiente de profunzimea cuvintelor și ceea ce transmite rugăciunea Tatăl nostru. Și atunci aș puncta puțin când ne rugăm și spunem rugăciunea Tatăl nostru, la ce să fim atenți, prezenți? Sunt foarte multe zone în care putem să ne facem prezenți cuvântului lui Dumnezeu. Ai niște cărți fantastice aici, Dansul energetic și multe altele. Cuvântul are o energie și, sigur, puterea cunoașterii, la fel o carte pe care o văd în proximitatea ta în studio, ne arată cât de serios trebuie să fim atunci când operăm cu substanțele astea foarte tari ale energiei din spatele cuvintelor. Cu atât mai mult cu cât cuvântul lui Dumnezeu este cel care zidește. Evanghelia de la Ioan începe atât de frumos, la început a fost cuvântul. Deci cu cuvintele nu trebuie să ne jucăm. Să ne jucăm sigur în maniera neludică, în maniera aceasta de a-i ofensa pe ceilalți. De multe ori, având și experiența spovedaniei și tu a terapiilor pe care le faci cu cei care sau cei pe care îi ajuți să se dezvolte la nivel personal, știi foarte bine că un cuvânt aruncat așa cu neatenție rănește mai tare decât o palmă și intensitatea durerii acestui cuvânt se resimte pe ani de zile. Și unii chiar fac terapie, nu, de la cuvintele aruncate aiurea. Și atunci, revenind la portativul acesta al textelor sacre, al rugăciunii, trebuie efectiv să ne lăsăm ghidați de cuvântul lui Dumnezeu. Avem un cuvânt care rodește, așa ne învață părinții bisericii și mai cu seamă cuvintele inspiraționale. Biblia este plină de astfel de cuvinte inspiraționale și tema iertării, precum și tema milostivirii, tema milei lui Dumnezeu, care se repetă foarte mult în toate slujbele din zona creștină, Doamne miluiește, mila Domnului și așa mai departe, ne introduc într-o anumită stare de spirit, care este starea aceea de conștiință. Suntem conștienți că ne aflăm într-o prezență și nu e vorba de orice fel de prezență, ci de prezența lui Dumnezeu. Și atunci iertarea este un act conștient. Absolut. Și este o zonă eminamente practică. De ce? Pentru că icoana iertării este prezența lui Dumnezeu. Poate cea mai înaltă lecție de umanism pe care ne-o predă cultura umană. Și aici sunt extrem de generos cu cuvintele, ne este oferită în dar de Iisus când este pe cruce și îi spune lui Dumnezeu în pofida calvarului pe care îl trăia, în primul rând la nivel psihologic, mai apoi la nivel trupesc, la nivel spiritual, îi spune: Doamne, iartă-i că nu știu ce fac. Și vezi, de aici putem să ne inspirăm să avem un program spiritual, o doctrină existențială după care să ne ghidăm viața. Eu am două doctrine în zona aceasta, îmi place foarte mult îndemnul paulin: faceți tuturor toate. De fapt, un îndemn cristic, adică să încercăm să fim acolo unde trebuie să fim și acest iartă-i, Doamne, că nu știu ce fac. În orice moment în care suntem down, așa, suntem foarte jos, trebuie să ne aducem aminte de cuvintele acestea, pentru că, repet, dacă nu vom face experiența iertării, s-ar putea să pierdem esența vieții până la urmă. Îmi aduc aminte de o carte interesantă a lui Simon Weil. Ea scria în anii 40, în epoca brăzdată de violență, de ură, de nebunia aceasta post-belică, un comentariu al faimosului poem epic homeric Eliada, unde spune că exercițiul puterii sfârșește de cele mai multe ori cu cadavre. Și dacă nu putem să ajungem la experiența iertării, spune ea, vom atinge această golire de uman. Pentru că dacă nu iertăm, vom trata oamenii precum obiectele. Și sigur că aici am pierdut din start ideea de suflet, de empatie și toate lucrurile care sunt prioritare vieții prin iertare. Și care ar fi acele beneficii pe care iertarea le aduce în planul profund, în viața omului?
Întrebare foarte bună. În primul rând, iertarea este un proces invers. Adică, și toți psihologii spun asta, părinții bisericii, toți terapeuții, adică există un consens. Pentru a-l putea ierta pe omul de lângă mine, trebuie să mă iert eu pe mine însumi. Dacă ți-aduci aminte, în momentul în care dăm vina pe cineva, facem așa cu indexul, arătăm așa spre el, tu ești de vină. Și am găsit un simbol foarte interesant care se învață în anumite structuri pedagogice, da, when you point, când arăți cu degetul. Un exercițiu care este folosit în dezvoltarea personală cu copilașii mici, la grădiniță. Educatorul îi învață pe copii că ok, ai arătat că tu ești de vină, doar un deget este îndreptat înspre celălalt, înspre alteritatea ta, înspre tu, dar celelalte 3 sunt îndreptate înspre mine, ceea ce înseamnă că iertarea trebuie să plece din mine și eu trebuie să mă iert pe mine însumi și să înțeleg faptul că am fost iertat. Toți am trecut prin experiența iertării până la urmă și părinții au un rol extraordinar pentru că ei sunt un analog foarte bun cu ideea de Dumnezeu. În primele stadii ale vieții, ale de dezvoltării copilașului, până când își atinge dimensiunea sinelui, conștiința de sine și așa mai departe, părinții joacă un rol esențial. Și în actul acesta în educația aceasta a sinelui stă iertarea. Cât de bine ne simțim atunci când suntem iertați. Când am făcut o boacănă, avem lacrimi în ochi și avem și lacrimi de iertare. Când ne simțim ca fi iertați. Și cred că asta e cel mai mare beneficiu al iertării. O eliberare a sine și o ieșire dintr-o stare de conflict. Bună oară mă gândesc la una dintre cele mai importante sau remarcabile figuri ale antichității, la împăratul și filozoful Marcus Aurelius, unul dintre cei mai mari filozofi gânditori stoici, care spunea în jurnalul său al exercițiilor spirituale pe care el însuși le făcea cu propria lui persoană, spunea că iertarea trebuie să plece din recunoștință. Și chiar dă câteva exemple, este recunoscător față de părinții lui, mentorii lui, Imperiul Roman și așa mai departe. Deci atât un împărat căruia totul îi se cuvine, care are toată lumea, un imperiu întreg pe tavă, ne oferă lecția asta fundamentală a recunoștinței, care izvorăște din sentimentul de iertare până la urmă. Și atunci, la baza iertării stă recunoștința, să începi să îți îndrepți atenția spre a fi recunoscător pentru ceea ce ai în prezent, pentru ceea ce ai primit în trecut, poate. Exact. Și să începi să te bucuri. Să clădești pentru viitor până la urmă. Sigur că da. Hannah Arendt, la fel, am rămas blocat în zona asta. Probabil o fi defect profesional a războiului. Tot în vremea războaielor scria un lucru interesant, că numai iertarea poate să te scoată din cercul vicios al răzbunării. Ea este cea care rupe lanțul răzbunării și distruge sentimentul urii. Vezi ce cuvinte puternice, prin iertare să rupem un lanț, să ieșim dintr-o descărcare, dintr-o mecanică, nu aproape fenomenologică, mi-mi place cuvântul ăsta foarte mult, explicarea unui lucru prin sinele lui, cu asta se ocupă fenomenologia. În momentul în care medităm la iertare, intrăm așa într-o avalanșă puternică, pentru că poate și emisiunea noastră și discuția noastră să fie un imbold ca oamenii să fie un pic mai iertători, să încercăm să iertăm. Iertarea este un act sacru. În templul inimii acolo se află o putere imensă și fiecare om o poate accesa și poate descoperi în el bunătatea și bunătatea asta are la bază procesul acesta al recunoștinței, al iertării și al mulțumirii până la urmă. Recunoștința înseamnă și mulțumire. În biserică folosim un termen foarte puternic. Nu vreau să manipulez discuția în zona bisericească, dar la fel n-am cum să o evit. Termenul mulțumire e un termen grecesc care nouă ne este atât de drag, cel de euharistie, adică de împărtășire. În momentul când devii mulțumitor, când devii recunoscător pentru toate pe care le primești, inclusiv pentru cel mai mare dar al iertării până la urmă, al iertării din partea lui Dumnezeu, te umple așa de o stare de mulțumire. Un mare mistic apusean de data asta, e vorba de Francis de Assisi, pe care probabil mulți dintre ascultătorii noștri îl prețuiesc, spunea că iertarea trebuie să fie nu doar din gură, vis-a-vis de acel te iert, dar nu te uit, ci și din ochi. O iertare a ochilor. Tocmai pentru că Dumnezeu este Cel care vede ochii tăi
și văd locuința ta spirituală, templul inimii, cum spune atât de frumos. Și spune că ochii sunt oglinda sufletului. Exact. Probabil plecând de acolo, spune Francisc că Dumnezeu vede primăveri înflorite în iernile oamenilor răi. E un cuvânt este foarte puternic. Da? Să ai această capacitate, această putere, nu să faci medicina milostivirii, să zic așa, în detrimentul condamnării deprimante. Spunea un părinte, decât să ai aceste condamnări deprimante, mai bine să ai remedii încurajante. Și rimează, e o rimă foarte, foarte reușită, dar care are în centru exact problema aceasta a iertării și a îndreptării omului de firescu pe care Dumnezeu îl propune. Vezi, până la urmă m-ai întrebat de beneficiu. Beneficiul iertării și beneficiul unei sensibilități spirituale cred că este exact atingerea acestui firesc. Firescul nu poate fi explicat. Cum explici firescul? Nu? Până la urmă să trăim așa firesc, să curgă toate lucrurile, la fel ca discuția noastră. Totul curge. Da, interesantă perspectiva și în timp ce vorbeați, ați pomenit și de partea asta militară și am pomenit fiind preot militar. Este o luptă fizică, dar un război fizic, dar există celălalt război. Este războiul interior al persoanelor și multe aleg să se pedepsească pentru greșelile pe care le-au făcut poate în trecut. Exact, ai adus în temă o problemă foarte mare, această pedagogie a fricii, care nu face altceva decât să încarce de o dimensiune juridică religiosul. Pe când vezi, acest firesc al iertării nu face altceva decât să descarce milostivirea, drumul împlinirii în iubire. Pentru că nimeni nu poate să evolueze în cunoaștere mergând pe pedagogia fricii. Frica te blochează, inclusiv vinovăția despre care foarte multă lume vorbește. Mă doare sufletul când văd de multe ori așa oameni care chiar și în bisericile noastre vorbesc, poate fără să nuanțeze suficient de mult, că Dumnezeu nu vrea să avem acest sentiment de vinovăție. Căința despre care vorbim noi, pocăința despre care vorbesc și mai mulți, n-are nimic de a face cu sentimentul vinovăției care te blochează din punct de vedere spiritual, ci recunoașterea faptului că la nivel aprioric noi am fost și suntem iertați. Cultele protestante au o dimensiune fantastică, au o teologie foarte deschisă, o teologie liberală, neoliberală pe alocuri, care spun, eu sunt mântuit. Și într-adevăr așa și este, nu greșesc deloc teologic, pentru că acolo pe cruce, când El ne-a iertat fundamental pe toți, ne-a mântuit. Dar aceea este doar o latură a mântuirii, acea mântuire obiectivă. Adică El a deschis șansa tuturor oamenilor, indiferent de rasă, cultură, religie, ca să se salveze, să simtă acest sentiment al izbăvirii. Și interesant, o să vorbim și despre durerea iertării până la urmă, că iertarea nu e un sentiment foarte plăcut, dar ce aduce iertarea e exact sentimentul de izbăvire. Și aici intervine minunea creștinismului și a teologiei răsăritene, bunoară, a mântuirii subiective. Adică ce fac eu pentru acest dar al iertării care mi-a fost dat de sus? Cum răspund eu la această mântuire obiectivă pe care Dumnezeu mi-a făcut-o? Evident, prin conștientizarea acestei iertări, prin starea efectivă de facto a omului mântuit, care este cea de recunoscător și cea de om care a depășit primul stadiu al conștiinței, care este vinovăția. Toate culturile, toate sistemele religioase ne ajută să ieșim din perimetrul acesta al iluziei. Suferința este o formă a iluziei. De fapt, iluzia este cea care generează suferința umană și toate culturile până la urmă nu vor să ne scape, să ne scoată din suferință. Mulți dintre atei aduc o acuză foarte pertinentă până la un punct a modului în care se întâmplă mecanica lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu există, deși spun ei că nu l-au văzut, nu pot să-l simtă, deși încearcă să se roage, nu reușesc să facă lucrul acesta, de ce îngăduie Dumnezeu răul în lume? De ce îngăduie Dumnezeu suferința până la urmă? Și răspunsul e un răspuns multiplu, nu ne ajung puținele minute pe care le mai avem,
dar el poate fi contrabalansat așa foarte scurt cu răsturnarea lui. Există rău, există suferință, dar există și bunătate, există și iertare, există și perspectiva schimbării și toate lucrurile astea fac viața atât de frumoasă. Un roller coaster nebunesc care trebuie să se sfârșească cu dinamica asta foarte interesantă a cunoașterii, de fapt, și a culturii milostivirii, care trebuie să-și găsească locul în nebunia solicitantă a societății de azi. Puterea iubirii, puterea comuniunii, puterea a ieși din judecată și foarte frumos ați înglobat așa și celelalte alegeri pe care le-au făcut oamenii, nu numai într-o direcție, să fii recunoscător și pentru oamenii pe care îi ai alături, care poate nu au ales ca tine și atunci asta te ajută să te eliberezi de acea povară a neiertării care îți pune așa o perdea în jurul inimii și nu îți mai dă voie să trăiești autentic, să fii tu, să trăiești acea împlinire alături de, cred că, cea mai frumoasă legătură pe care o poți avea cu partea asta divină. Exact. Spunea un gânditor mult mai modern, e vorba de Edward Tolman, un psiholog faimos, spunea că lumea noastră umană este un măreț labirint dăruit de Dumnezeu. Și de fapt el însumează ceea ce un alt prieten de-a lui, Freud, pe care îl cunoaștem cu toții, spunea că suferința este dată de conflictul psihologic. În momentul în care eu sunt într-un conflict, fie cu mine, fie cu omul de lângă mine, cu alteritatea mea, atunci intru în ceea ce numesc suferință și atunci trebuie să ieșim din zona asta a conflictelor. Spune, omul nu trebuie să încerce să-și elimine complexele, ci să caute să ajungă în acord cu ele. Adică să ne echilibrăm prin iertare, prin lucruri atât de banal. Pentru că, spune el, lucrul acesta îi dictează comportamentul în lume. Și atunci pe final aș puncta faptul că dacă chiar este greu unei persoane să ierte și poate nu înțelege cum să apeleze la ajutor. Și cred că primul ajutor pe care îl faci să spui așa, Doamne, fii alături de mine, exact. Ajută-mă să ieși din situația aceasta și ajută-mă să fiu mai bun, mai înțelegător, mai calm, mai darnic poate. Exact. Și să nu uităm că și El ne-a iertat până la urmă. Noi cu toții suntem iertați. Spunea cineva că biserica nu este o zonă a oamenilor virtuoși, ci din contră. E un spital unde sunt numai oameni bolnavi acolo, bolnavi care și-au conștientizat înainte de toate boala. Ori problema asta iertării e o problemă fundamentală, să ne ajute Dumnezeu să iertăm. Și un exercițiu practic până la urmă, Doamne, nu pot să-l iert pe băiatul ăsta din fața mea, că e un dobitoc, n-am cum să-l iert, dar ajută-mă Tu, dă-mi Tu puterea, pentru că ceea ce uman este imposibil, raportându-ne la categoria divinului, la ceea ce numim dumnezeiesc, este posibil pentru că Dumnezeu de acolo lucrează. El are răsturnată paradigma asta. La El totul este cu putință, nimic nu este cu neputință, zice Scriptura la Dumnezeu. Minunată emisiune și am putea discuta pe această temă ore în șir. Lansez provocarea de a mai reveni în studio și să abordăm și alte subiecte, pentru că sunt sigură că oamenii au nevoie de a asculta vocea inimii oamenilor care pot să inspire, pot să le aducă un strop de bucurie în procesul și în această călătorie a schimbării. În cazul meu nu știu dacă inspiră, dar de expirat expiră sigur. Sunt un expirat. Da, aș propune să încheiem, sunt sigură că poate expirat până în momentul actual și în fiecare minut este ceva nou și atunci expiră vechiul și creăm noul. Asta înseamnă dinamica schimbării și a bucuriei și astfel astăzi am avut marea bucurie să-l am alături pe părintele preot capelan dr. Emanuel Ioan Cășvan și dacă emoțiile mele de la început s-au simțit așa foarte profund, mă bucur că au fost acolo și sunt în continuare și le vom activa și în altă emisiune. Sunt Valentina Iacob, consilier în bunăstare și las un cuvânt așa de final scurt părintelui, așa un cuvânt pentru suflet să încheie această emisiune.
Să ne ajute Dumnezeu să ne iertăm unii pe alții ca să atingem bunăstarea asta spirituală de care tot vorbești tu atât de frumos. Mulțumesc!